Unii dintre voi probabil știți deja că una din cele mai mari frici ale mele este cea de not. Real, nu știu să not. Era să mă nec când eram mic și de atunci nu am mai încercat să o fac de frică până astăzi. În clipul de astăzi am ieșit total din zona mea de confort și am vrut să-mi depășesc această frică. Oare m-am descurcat sau m-am făcut de râs? Păi haide să vedem împreună. Te pup. Salut, tu ce zici? Bă, nu foarte bine. Nu foarte bine pentru că am emoții. Se întâmplă ceva puternic astăzi. Am ieșit total din zona mea de confort. Cum așa? Păi nu știu să not, tata, nu știu să not. Am ajuns deloc. Am ajuns la 27 de ani și nu știu să not, tata. Fii atent, vreau să-ți garantăm toți de aici că la finalul acestui clip vei face un bazin de not din acesta din spatele meu, da? Singurel. Eu încerc. Ai venit totuși la mine aici, la treabă. Aici unde? La Traie Academy Dobroiești. Aia deci, bă, exact, foarte mișto, exact. Foarte mișto ce ai făcut aici, respect. Băi, eu sper că o să se descurce bine. Chiar dacă e frică lui, băieții mei o să fie on point acolo, o să vadă că o să fie safe. El singur o să vadă că o să fie safe. Și eu zic că o să se descurce foarte bine. 100%. Acum, cât de repede, vom vedea. Stăm și până diseară dacă e nevoie, dar eu zic că o să fie ok. Salut, eu sunt Andrei, am emoții, sunt vai de capul meu, dar sper să fie bine. O să fie bine. Da. Da, o să facă față, o să învețe foarte bine și, cum s-a zis și la început, o să fac un bazin singur. Hai, serios, hai să începem, da? Hai, început, vreau să învățăm respirația. Da? E fix altfel decât la cealaltă sporturi. Se trage aer pe gură, se suflă pe nas. Vreau să te uiți la mine, fac eu primul, apoi încerci și tu, da? Hai. Deci, îți umpli plămânii de aer, tragi ușor pe gură, apoi sufli pe nas. Ideea e în felul următor. Cu cât vei sufla aerul mai ușor sub apă, poate vei putea să stai mai mult. Ok? Ok. Hai să încercăm. Tragi ușor și... Binișor, ok. Hai încă o dată. Trage aer pe gură. Hai să vedem. Dacă este respirația, e deja primul pas. Deja făcut, completat, iau meu. Scoate bulburuci, vine. Bravo, bravo, asta e. Asta e? Ok, da. Al doilea lucru, cel mai important, orice mișcare faci, trebuie să fii relaxat. Da? Ce o să vreau să faci? Asta e mai greu, asta e un pic mai greu. O să vreau să stai relaxat pe apă, în timp ce îți fie aerul. Nu faci nicio mișcare, doar atâta. Te ajutăm noi să te întinzi, da? Și tu vei face doar asta. Încercăm. Bun. Intră în apa, mării, nu te teme, hai să vezi. Acum, relaxat, același lucru, vreau să ții ochii deschiși, să sufle aerul pe nas și să stai cât mai mult cu capul în apă în timp ce sufle aerul. Nu facem nicio altă mișcare, da? Moale, relaxat. Ok. Stă puțin încordat așa, dar bun, e bine. Pentru început. Foarte bine. Parcă nu mă duc așa cu încredere, adică am așa o reținere. Am o reținere. Hai, încă o dată. E atent. Ține buzele lipite și dacă nu reușești să suflai aerul pe nas, poți face chestia asta. În momentul când scoți un sunet, iese instinctiv aerul pe nas. Ia, te vedem. Bun, se aude, perfect, da? De data asta a fost bine, bun, bravo. Hai sta mult mai relaxat. Bun, acum hai să trecem să ne și mișcăm, da? Mai întâi o să-ți arăt eu mișcarea de picioare, da? Hai. Pe care o vom combina după și cu respirație. Deci, foarte important să dai ușor din picioare, la nivelul apei, da? Fără să mergem în genunchi, deci nu lucrăm aici. Pentru că picioarele întinse și apropiate. De fiecare dată, da. Și de fiecare dată trebuie să lovești apă, să se aude când o lovești. Ok? Bun. La fel, o să te ținem noi, o să vreau să fiu cât mai relaxat și de fiecare dată să încerci să-l menții picioarele la nivelul ăla. Deci cam atât vreau să-i miște picioarele, foarte puțin. Ok. Accentul pe sfârșitul mișcării, adică pe lovitură. Ok. Și puțin de tot mai repede, da? Foarte bine, încearcă să nu tremuri, dacă tremuri să nu fii foarte încordat. Dar ce trebuie să faci? Să întinzi mâinile la maxim și aici, ia uite, întinde puțin mai fast. Ok, exact. Moale. Mai unde să te duci și suntem aici. Bun, pauza sau mai poți un pic? Bun. Hai, mai bag acum tare, ultimele 10 secunde, tare de tot, ia să te văd. Ok, picioarele lipite, bravo. Ia uite, frumos, rău de tot. Bravo. Deja s-a pus pe picioare, oarecum. Deja s-a întins pe apă. Bun, în pauză. 10 minute. Știi ce se face de obicei la relaxare? Nu. Scufundări.
scufundări. Așa că o să vreau să mai încerc scufundări. Așa facem noi tot timpul. Da, de fiecare dată. Când copiii se odihnesc. Pentru că după ce înveți să faci scufundarea, da, te relaxează foarte mult faptul că sufli aerul pe nas, probabil. Bravo, mă, iau, buruci, tot ce trebuie. Perfect, bravo. Bă, 10 minute să reușești să faci chestiile astea în 10 minute? E forță rodă, eu cred că acum umflă un pic să mă facă să mă facă să mă simt mai bine. Nu, mă pune să se vede, pune să se vede. Am mai văzut recordul mondial. Bine. Omul meu cred că stă un minut lejer. Ia. La și 21 aici, hai să vedem. 3, 4. Tu mai poți să le faci, că zici că... Îmi dă rușine, tată. Îmi dă rușine, efectiv, îmi dă rușine. De cât timp faci ceva? Aia de bun, cred că de o oară cu și polo și tot, cred că vreo 13 ani, 14 ani. Putere. Da. Mai bă, bă, 30 și ceva, dar cred că mai puteai, nu? Da. Mai puteai? Da. Acum vreau să faci o scufundare relaxată și să încerci să te pregoburi. Bără, vreau să te pregoburi, cu zic. Ia, da? Hai. Din abdomen controlezi toată încercarea. Da, fără frică, trebuie să le miști picioarele. Deci abdomenul încordat. Da. Da, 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 abdomenul încordat și... Așa, axează, stai cât mai drept. Acum să nu se ducă picioarele în jos. Nu te ține nimeni, acum stai foarte bine. Așa. Bun. Ok, foarte bine, bravo. Perfect, bravo. Hai. Hai să-l vedem acum dacă reușește. Moale, uite, aici sunt mai tare un pic. Și-a făcut asta. Exact. Asta e, bun. Picioarele lipite. Aici. Bun, și dă-i tare. Să se audă, îl lovești cu fiecare picior. E, așa, da. Bravo, bă! Respira în pânturi, da? Se și-a plată. Nu vine să crede, și-a practic în apă. Sus, picioare, hai! Ăla e! Bravo! Hai, singur până în cap, da? Bravo! Go! Bine! Vezi că acum ne trece pe David Popovici! Vezi că nu-i rău, nu-i rău! David Popovici, bine! Aia e zic, că e zic! Bun, picioare sus, ridică-ne sus! Ok! Ridică-te, bă, te obosește. Da, primul bazin e ok. Solicitant. Da, al doilea deja e greuț, mai ales dacă nu respiri. E solicitant. Da. Să mai auzi, mama, am făcut 30 de bazine sau și da. Acum încerc treaba asta, bă, băiatule. Nu e, adică așa ars calorii, într-adevăr. Dacă tot ți-a ieșit ăsta, eu zic să combinăm și cu respirația. Nu de alta, dar în momentul în care faci respirația corectă, obosești mai puțin. Adică poți după astea, cu următoarele două bazine, să nu mai fi la fel de obosit. Dar ce mă interesează, tot timpul sufli tot aerul sub apă. Bravo! Ia, de unde să așa? Relaxat. Bravo! Bun! Bun! Pauza! Ce mi se pare mie greu, să menții toată chestia asta constant, știi, cu picioarele, da. Adică o fac pentru, nu știu, câteva secunde, dar și constant. Și după scade, nu, da, scad picioarele. Natural, cumva îmi vine să le duc cât mai în jos după aia. Da. Ha, iar, trage aer, cap în apă, tare ducă din picioare, ridică-le sus de tot. Ăla e. Bine, mă! Bravo. Ok. Hai, mă, că merge. Bravo. Încă una. Bombă! Popa! Popa! Te-ai hidratat un pic! Ce-i gustare? Ai uitat să mai respiri? Nu s-a întâmplat nimic, și naiba. Nu, la propriu! Ați văzut voi ceva? Nu, la făpune tot timpul, gen... Tu și ești un pic ce a fost, adică mai mult de atât n-ai ce să faci.
toate bune și frumoase, dar după gura asta de apă m-au pus băieți iar să-mi exersez respirația sub apă și deși venisem cu frică, deja începusem să mă relaxez și mă simțeam mândru că încep ușor-ușor să-mi depășesc această frică. Drept dovadă că niciodată nu este prea târziu să învățăm lucruri noi. Câteodată mai trebuie să ieșim și din zona noastră de confort, să ne depășim limitele și fricile, pentru că la sfârșitul zilei o faci pentru tine, iar sentimentul de după merită orice efort. Bun, dacă tot ai învățat picioarele, vreau acum să facem și mișcarea de brațe, da? O să începem cu brațe-braț, e cea mai relaxantă mișcare și ai respirația în față. Vreau să facem în același timp, întindești tu mâinile aici, o să avem trei pași. Exact, prima oară, mâinile până la nivelul umerilor, aici. Bun, apoi strângi la piept, vreau să strângi pieptul. Ok, și apoi palmă în palmă în față. Ia, 1, 2, 3. Încă una. Wow, mișcări de dans. 1, exact, 2, 3, perfect. La loc. 2, 2. Facem în felul următor. Mâinile întinse, palmă peste palmă. Așa, cap în apă, stai 3 secunde. 1, 2, 3, dă cu ele și respiră. Și suflă tot aerul sub apă. Deci acum mă interesează să stai cu capul în apă până ai suflat pe tot, apoi dai cu brațe. Suflă. Respir. Ok, piept și în față. Suflă ușor. Respir. Dai cu brațe. Ok. Bun! Bine, foarte bine, foarte bine. Ok. Bun, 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 bun. Bun, acum nu mai mișcam brațele. Și vreau să văd cum ai zis abonat. Hai, cât l-ai revelat. Aie, popa. Okay. Te-ai mișcat și tu bine? Pentru început, adică nu-i chiar așa rău. Cred. Dar bă, a fost bine, a fost bine. Merge. Mai ușor, mai ușor. Oricum, v-am zis, mai ușor decât mă așteptam, adică. Dar, singur să fac treaba asta. Acum să plecați voi și zic. Nu cred că mă așa încumeta. Lasă-o la final, vezi că te-ți faci un bazin singur, da? Bă, nu știu ce să zic. Trebuie un bazin singur, neapărat. Nu, până la bazin. Mama mea! Și după aproximativ 2 ore de practică și multă informație, a sosit momentul adevărului. Pot face sau nu un bazin singur? Asta este întrebarea. Deci sunt aproape convins că o să reușească să facă bazinul ăla, chiar dacă o să mai aibă ceva ajutoare, așa, mă refer la materiale. Că ideea e că o să am nevoie de treaba asta. Dacă nu o să am bagheta asta, nu știu dacă o să reușesc să fac un bazin singur. Dar decât deloc, vorba aia, mai bine cu așa ceva decât deloc. Momentul adevărului pentru Andrei, tată, este în partea aia și va trebui să facă un bazin. Hai să vedem. Hai să vedem dacă ușor așa lent, dar nimic contează să ajungă la final fără să se oprească deloc, da? Avansează destul de bine și e singur, nu vine să cred. A fost chinuit rău. Bravo, foarte bine. Și am avut și asta, ca și... Da, mă, dar ai fost și obosit, ai notat 2 ore alea. Bă, da, a fost? Bă, chinuit, da, na, a fost. Da, cu practică, da. Cu exercițiu, data viitoare pot mai bine. După o oră, chiar dacă i-a mai lăsat bagheta aia, a înțeles respirația, picioarele, brațele. Coordonarea se face în timp, oricum, n-ai cum, oricât ai vrea. Într-o oră să înveți mai repede, mai ales având în vedere că avea frică de not. A făcut foarte puține mini pauze, să zicem, pe parcursul bazinului, dar în rest, forță rău de tot, adică s-a mișcat bine rău. Se putea mai bine, se putea puțin mai bine. M-am chinuit, da, aia e prima oară e mai greu, știți cum e. Ce să...
Băi, tată, ăsta a fost și vlogul. Le mulțumesc băieților. Da, cu bateră. A fost forță, nu? Vedem la testimoniale ce a zis. Da. Vedem la, eu nu știu ce au zis băieții. Acum așa, ca între prieteni, cum nu credeți că m-am dus? Eu sincer nu știu ce să zic. Bine, mă, zic eu, bine. Bă, nu știu ce să zic. Eu nu sunt foarte mândru de mine. Adică de ce, mă? Se putea și mai bine, frate. Aveți Instagram-ul, în descriere tot ce trebuie. Mulțumim, vede... Pro Swimming Wellness, să nu uităm și de asta. Aia zic. Ne auzim data viitoare. Doamne ajută. Numai la Pro TV. Numai la Pro TV.